Salutare lume, eu sunt Crazy M și bine ați revenit la un nou episod făcut de mine, dar data asta este un episod mai special, în primul rând, pentru că mi-am schimbat numele, de acum numele meu nu o să mai fie Crazy M, de acum o să fie Mr. Driver, pentru că nu știu, îmi place numele acela și plus, acum o să vă spun niște lucruri care voiam să le spun de foarte mult timp și acum, în sfârșit, reușesc să o fac. Așa, în timp ce voi vorbi, eu voi da o muzică. Am mai ales muzica asta mai special, pe imagine. WhatsApp Taxi se numește. Așa, bun. În primul rând, vreau să vă spun că mi-am făcut în sfârșit un Skype oficial. Puteți intra chiar acum. Dați așa, îl dau. Skype-ul meu oficial, Mr. Driver Gaming. Puteți să vă uitați aici. Așa. Și dacă vreți, puteți să îmi dați o cerere de prietenie și putem vorbi. Pe parcurs poate vom face și câteva videoclipuri. Bun. Și acum să vedem ce o să vă mai arăt. Întâi să vă arăt paginile. Acum, canalul meu oficial de YouTube. La fel, este aici. Aici mi-a rămas încă Crazy M Gaming, dar numele s-a schimbat. Poza o să se schimbe mai greu puțin și noua mea fotografie de copertă. Am lucrat o grămadă la ea până am găsit-o. Da? Mai am și pagina mea de Facebook, adică Facebook-ul meu oficial. Este chiar aici. Marian Rusu Mari. Poza cu din Euro Truck Simulator 2. La fel, dacă vreți, puteți să înscrieți în comentariul acestui infovideo că vreți o serie, dacă vreți am jocul încă, mai am încă un joc, dar o să vă spun mai încolo, și noua mea pagină adică noul meu canal de YouTube, tot așa, Mr. Driver, puteți chiar aici să dați un like, nu știu dacă se vede, da, nu se vede. Nu știu, dacă vreți, puteți aici să-mi dați un like și mă face foarte fericit pentru mine și în lumea aceasta cu gaming-ul. Da? Și ce să mai continuăm acum? Deci am terminat cu toate astea. Bun. Deci, să recapitulăm în mare. Dacă mă susțineți, puteți să faceți următoarele lucruri. În primul rând, puteți să-mi dați o cerere de prietenie pe Skype-ul meu oficial, Mr. Driver Gaming, de paranteză Marian Rusu. Bun. La fel, dacă mă susțineți, puteți să vă abonați la canalul meu de YouTube, Mr. Driver. Chiar acum am schimbat fotografia și eu, am lucrat ceva. Este ora 3 după masă, duminică. Bun. Acum, următorul lucru, Facebook-ul meu, Marian Rusu, și acolo puteți să-mi dați o cerere de prietenie dacă vreți să vorbim pe acolo și poate vom face un videoclip chiar, voi face un videoclip chiar cu tine. Bun, și nu în ultimul rând, cel mai important, canalul meu TV de Facebook, Marian Rusu sau Mr. Driver, cum vreți să-i spuneți, cred că Mr. Driver Gaming, mai bine. Da? Și este nou, puteți să-i dați un like, să spuneți și prietenilor voștri dacă mă susțineți. Da, și ce voi face eu în lumea asta gamingului? Păi, am decis că eu vreau să fac niște jocuri, foarte multe jocuri și sper că am o șansă. Deci în infovideo acesta mare parte este că dacă vreți să mă susțineți, repet, Skype, adăugați-mă la prieteni, pagina de Facebook sau canalul TV Mr. Driver Gaming, dacă mă susțineți, un like, Facebook-ul meu, o cerere de prietenie și îmi scrieți pe acolo te susțin la mesaje și nu în ultimul rând, canalul meu de YouTube, nu știu câte dau pe aici, canalul meu de YouTube și vă abonați. Chiar azi dimineața am văzut că am primit un comentariu la unul de la Counter-Strike, un videoclip din Counter-Strike, să dau chiar acum acolo să vă zic, cineva mi-a comentat acolo că, stați să dau acolo,
Aici, așa, l-am găsit. Spun un pic pauză la filmare. Bun. Mi-a zis și am spus și eu în alte videoclipuri, dacă vă abonați sau faceți toate lucrurile care le-am spus înainte, o să vă spun numele în videoclipurile mele și asta cred că v-ar face foarte fericit. Bun, de la Mindpowder mi-a scris așa: salut, ești destul de mișto, faci coment bun, dar dacă repar greșeala asta cu rezoluție ar fi perfect. În fine, mă gândeam dacă voi să jucăm Minecraft amândoi, facem un video, ceva. Bun, și am reparat problema de la Counter-Strike pe 85% sau poate chiar 90%, am reparat-o și e bine, ți-am îndeplinit și el s-a abonat, sper că o să-mi dea like și la noua pagină de Facebook. Dacă te uiți, te rog frumos. Așa, și cum am spus și cum am promis, cei care se vor abona sau vor face unul dintre lucrurile acestea, o să-i spun numele. Încă o dată, Mindpowder este acel domnișor, nu știu câți ani are. În fine, bun. Păi, aici vreau să mai spun că am ales eu ca în fiecare sâmbătă să nu fac niciun videoclip, că vreau și eu să am o zi liberă. De sâmbătă nu voi face niciun videoclip, nu voi pune. Sâmbătă vreau să fie ziua mea liberă. Deci, în schimb, ce duminică voi face videoclipul special cu jocul săptămânii, plus ce mai am eu cu Minecraft, episoadele acelea, episodul cu Minecraft, Counter, nu cred că voi posta duminica, sau poate voi posta, da, Counter, voi posta și Counter și încă un episod, tot așa, câte un infovideo în fiecare duminică, dacă e ceva important să vă spun. Bun, și vreau să vă spun că acest infovideo nu va dura mult, vreo 10 minute, 10 și un pic cât mă ține. Acum vreau să vă arăt, vreau să dau încă o melodie, dacă mai găsesc, uitați un pic, aici, am găsit-o, m-am îmbrăcat și eu puțin mai elegant, așa de filmare. Așa, și ce vreau să vă spun, opa, o reclamă, să îndepărtăm reclama ca să puneți muzica, așa, bun. Păi, eu am următoarele jocuri și vă întreb dacă vreți o serie cu acestea. Așa, bun. Deci dacă vreți o serie deci cu Minecraft, o să încep seria din nou astăzi, o să fac un videoclip și o să încep videoclipul o să încep seria din nou. Mai am jocul Need for Speed World, dacă vrei și cu el o serie, comentariu. Euro Truck Simulator 2 sau ETS2, la fel un comentariu dacă vreți o serie. Counter-Strike Pro, o să încep seria astăzi, o să încep seria și cu Minecraft la fel. Deci o luăm de la început cu episodul 1, 2, 3, 4 și tot așa. Bun. Și legat de comentariul dinainte, care l-am primit, că am uitat să spun cu Counter-ul, da, accept. O să facem și câteva videouri cu, stați un pic, Mindpowder, parcă era, ce era, dacă am zis bine, da, nu mai știu, că era Mindpowder, dacă am zis bine, da, o să facem și niște videoclipuri, da, nu te găsesc pe Skype, dacă te uiți, te rog să îmi dai tu cerere de prietenie mie. Bun, și mai am încă un joc, deci depășim asta, mai am încă un joc pe nume Need for Speed Most Wanted 2012, deci nou un joc 2012 cu Most Wanted. Și dacă vreți o serie și foarte fan jocul, l-am mai jucat, l-am terminat o singură dată, cred, sau da, o dată l-am terminat ca lumea. Dacă vreți o serie, la fel în comentariu la acest videoclip. Și următoarele videoclipuri eu nu o să vă mai spun, de exemplu, așa, dacă vreți să mă susțineți, bla bla bla, nu. O să vă las link-ul în descriere la fiecare videoclip cu acest infovideo și o să vedeți. O să vedeți tot ce v-am spus eu acum în fiecare videoclip. Bun. Păi, aici cam atât a fost de zis. Sâmbătă, încă o dată, nu voi face niciun videoclip, nu voi posta. Poate voi face unul, dar voi posta duminică. Poate. Bun. Păi cam atât a fost de zis.
și eu pe aici, dacă mă mai gândesc dacă mai am ceva de spus, dar nu cred că mai este nimic de spus. A, da, am făcut un nou intro improvizat pentru mine. Încă o dată, dacă aveți un intro drăguț, puteți să mi-l dați sau să-mi dați un link, cumva să faceți ceva ca să-mi puteți da mie, dacă chiar vreți. Și la fel, o să vă spun și numele și dacă voi. Dacă puteți să-mi dați acel intro, pur și simplu îmi scrieți acolo și dacă o să-mi placă, constat că este foarte bun, o să vă spun numele celui care mi-a dăruit link-ul și o să fiu bucuros că o să-și audă numele aici. Da, și legat de mine, să văd cât mai am, aoleu, nu mai am mult. Păi, dacă vreți, dacă chiar mă susțineți, puteți încă o dată să dați like, să vă abonați și toate celelalte ce am spus înainte. Plus, dacă mă ajutați foarte mult, să vă spun și prietenilor voștri să se uite la mine și dacă chiar le place stilul meu, să zic așa, să se aboneze și toate celelalte ce am zis înainte. Păi, cam atât a fost pentru acest infovideo. Zic că a ieșit foarte bine și va trebui să-l închid și repede. Da, păi, cam atât a fost pentru acest infovideo. Eu am fost Crazy M sau Mr. Driver și până data viitoare v-am spus bye bye și salutare fani!